De ce ai rupt și-ai aruncat pozele cu noi? De ce regreți iubirea ce-am simțit-o amândoi? Nici numărul meu de telefon nu îl mai ai. De ce vrei uitări să mă dai? Ieri mergeam pe strada ta și am găsit pe jos ceva. Erau pozele cu noi, aruncate la gunoi. Ieri mergeam pe strada ta și am găsit pe jos ceva.